Sunt Rulescu la Munții Nicolae, gata, vremea extremă s-a dus. Uitați soarele, stopești și tot se încălzește și bine că a scăpat de vremea extremă, codul roșu, viscol, vânt foarte puternic, 100 km. De acum Dumnezeu le dă soare că suntem mai buni. Slavă Domnului că am scăpat de vremea extremă. A ieșit soarele, se topește orice zăpadă mare. Mă bucur, m-am rugat la Dumnezeu să treacă vremea este extremă ca să putem să mergem la școală să învățăm. Eu acum să mă duc spre școală de acum. Aștept pe cineva aici. Trebuie să mă duc la școală de acum, gata. Merg la colegii mei care îi iubesc și îi respect. Pe toți îi iubesc și îi respect și familiile lor. La revedere, Rulescu, Laurițiu Nicolae vă iubește mult.